Alo, da? Da, Adrian Stoica. Da, sigur. Da, și cu copii. Da, da. Bun. Stați puțin. Da, da, da. Ce vârstă are copilul? 6 ani? Păi, nu, nu. Stați puțin. Păi nu este ca atunci când ducem mașina la service, o lăsăm și întrebăm la ce oră e gata. Când... Da, trebuie să veniți mai întâi dumneavoastră, să vedem despre ce este vorba și apoi, eventual, și tatăl copilului. Există un tată în casă, întreb că înțelegeți. Da, iar copilul, cum adică habar n-are de nimic? Păi are 6 ani. A, tatăl habar n-are de nimic. Bun, atunci, da, atunci veniți dumneavoastră la o primă ședință să vedem despre ce este vorba. Da, da, exact, exact și, bun. Bun, acum stabilim mai întâi întâlnirea. Puteți să trimiteți pe WhatsApp zile și intervale când puteți? Da, și o să mă uit și eu în agenda. Bun, bun, așa facem. Da, sigur, la revedere. La revedere. Da, da, bun, la revedere, o zi frumoasă. Mi se întâmplă nu de puține ori să am convorbiri ca aceasta. Ce trebuie să înțeleagă părinții care vor să-și ducă copilul la terapie este că acest copil face parte dintr-un sistem, microsocialul familial, în care crește, de care este influențat. Acesta trebuie mai întâi investigat, mai ales la vârste mici. Și bineînțeles, dacă se relevă că anumite dinamici de familie au legătură cauzală cu simptomele copilului, atunci tot sistemul trebuie tratat într-un fel sau altul. Este o muncă sisifică să obții anumite progrese în cabinet cu un copil, iar acestea să fie din nou și din nou prejudiciate când ajunge acasă. O terapie cu un copil și cu un adolescent obligatoriu implică și familia.